Bună seara, fraților! Vreau să vă rețin atenția cu câteva versete din cartea Eclesiastul, capitolul 3, începând la versetul 1. Toate și-au vremea lor și pentru orice lucru de sub cer este un timp al lui. Un timp pentru a te naște și un timp pentru a muri. Un timp pentru a sădi și un timp pentru a smulge cele sădite. Un timp pentru a plânge și un timp pentru a râde. Un timp pentru a boci și un timp pentru a dansa. Un timp pentru a arunca cu pietre și un timp pentru a strânge pietre. Un timp pentru a îmbrățișa și un timp pentru a sta departe de îmbrățișări. Un timp pentru a câștiga și un timp pentru a pierde. Un timp pentru a păstra și un timp pentru a arunca. Un timp pentru a rupe și un timp pentru a coase. Un timp pentru a tăcea și un timp pentru a vorbi. Fraților, ce zice aici e că există un timp pentru fiecare lucru care tu vrei să se întâmple în viața ta. Și în același timp există o vreme pentru fiecare lucru care se întâmplă în viața ta. Și lucru care se întâmplă în viața ta, poate că aia e vremea care acel lucru trebuie să se întâmple. Și cred că, dacă luăm câteva versete, de exemplu, cum zice aici, este un timp pentru a plânge și un timp pentru a râde. Dacă e un timp pentru a plânge, nu te apuci să râzi, da? Și pentru că o să fii socotel lipsit de respect. Și dacă e un timp pentru a râde, nu te apuci să plângi, da? Pentru că le rupi inima celor care sunt bucuroși. Nu mergi la mormântare și te apuci și râzi sau dansezi, da? Și nu mergi la o petrecere și te apuci să bocești. Mergi să bocești în altă parte dacă vrei să bocești. Tot așa, nu te apuci să arunci dacă e un timp să strângi. Poate e un timp să strângi. Nu te pui să risipești când e un timp să strângi. Dar dacă e un timp să arunci, dacă e un timp să dai, să eliberezi lucruri, bunuri din viața ta, poate dărnicie din viața ta, nu te pui tu să strângi pentru că ți-e frică de ce vremuri o să vină în viața ta. Eliberezi pentru că e un timp de dat, ca Dumnezeu să binecuvânteze mai târziu. E foarte important să știm vremurile în care trăim. Și tot așa zice aici, este un timp pentru a tăcea, este un timp pentru a vorbi. Dacă e timpul să taci, nu te apuca să vorbești. Taci, pentru că e timpul să taci. Dar dacă e un timp să vorbești, nu te tăcea, nu ține cuvintele pentru tine când e un timp să vorbești. Stând aproape de Dumnezeu, conectați cu Dumnezeu, o să știm în ce vremuri trăim. Dar dacă ne uităm acum în jurul nostru, da, cu toată gripa asta, corona, tot virusul ăsta, corona, e un timp în care noi să stăm în cămăruța noastră. E un timp în care să fructificăm cât mai mult cămăruța noastră. Alergăm de dimineață până seara, în fiecare zi, după tot felul de lucruri. Uneori nici nu știm după ce alergăm, dar suntem așa obișnuiți să alergăm încât ne trezim de dimineața și zicem, nu, astăzi, după ce o să alerg, după asta și ne căutăm oricum semnificația în toate lucrurile astea după care alergăm. Și Psalmul 46:10 zice, opriți-vă, să știți că eu sunt Dumnezeu. Eu stăpânesc peste pământ, eu stăpânesc peste neamuri. Adică în goana asta noastră de multe ori uităm cine e Dumnezeu și uităm unde stăpânește Dumnezeu, ce impact are Dumnezeu în viața noastră, ce impact vrea El să aibă în viața noastră. Dumnezeu vrea să aibă un impact în viața noastră și timpul ăsta, vremurile astea în care trăim acum, ar trebui să ne întrebăm fiecare dintre noi, Doamne, ce vrei să mă înveți în perioada asta? Doamne, sunt gata să învăț. În loc să mă întreb, de ce mi se întâmplă lucrurile astea? Întreabă-te, Doamne, ce vrei să mă înveți în perioada asta? Ce trebuie să învăț, Doamne? Sunt gata să învăț. Versetul 11 zice așa, tot din capitolul 3. El a făcut totul frumos la vremea lui. Chiar dacă lucrurile astea de acum, din viața asta, din ce le vedem legat de virusul ăsta, par negre, pentru că știm că nu vin vremuri chiar roz, da? La vremea lor o să fie făcut transformate în ceva frumos. Pentru că zice aici, el a făcut totul frumos la vremea lui. El a făcut totul frumos, dar la vremea lui. Adică poate acum arată rău, dar o să vină o vreme în care o să fie frumoase. Zice, o pus și veșnicia în inimile lor. Da? În inima mea și în inima ta Dumnezeu a pus gândul veșniciei. Dar în așa fel încât omul nu poate cuprinde de la început până la sfârșit lucrarea pe care a făcut-o Dumnezeu. Adică noi ne stresăm, Doamne, de ce virusul ăsta acum aici? De ce e așa de rău, așa de rele vremurile și situația asta în care noi trăim acum, Doamne? Și de ce trebuie să fiu copleșit de stres? Nu trebuie să fii copleșit de stres. Ești copleșit de stres pentru că tu vezi numai acum și nu vezi finalul. Dumnezeu liniștit pentru că El vede și știe finalul lucrurilor, așa cum o să fie. Și așa cum ne-a făcut Dumnezeu pe noi, avem în noi gândul veșniciei, dorința aia de a fi cu Dumnezeu, de a trăi veșnic, de a merge într-un, adică înțelepciunea, înțelegerea că trebuie să existe un loc mai bun decât pământul ăsta. Aici unde există boli, există sărăcie, există durere, suferință, trebuie să existe un loc mai bun. Dumnezeu ne-a pus înțelepciunea asta. Și ce mai frumos e că Dumnezeu chiar a creat locul ăla frumos.
Haideți să rămânem la gândul ăsta, să reflectăm care sunt vremurile astea în care trăim acum și ce trebuie să facem. Stați cu inima deschisă, întrebați pe Dumnezeu, Doamne, ce am de învățat în perioada asta? Și reflectați, apropiați-vă de Dumnezeu. Fiți binecuvântați!